Salutare și bine ați venit la Pure Power Gym în Bistrița. Haideți cu mine la un mic tour să vă arăt noua sală din Bistrița, unde noi am realizat întreg designul. Ok, let's go. Sala este gândită pe 3 etaje. La parter avem zona de recepție, aparatura cardio, aparatura pentru prese, picioare și abdomen. La etajul 1 avem toată aparatura pentru upper body. Urcăm la ultimul etaj. Aici avem o zonă liberă pentru antrenamente, sauna, pentru a te relaxa după un antrenament greu și, bineînțeles, vestiarele cu băile.